copiilor! Vă mulțumesc că sunteți astăzi alături de noi. Emisiunea de astăzi are ca temă biblioteca, iar invitații mei sunt Ioana, Ana, Denis și Adelin, iar eu mă numesc Andrei. Discuțiile vor începe de la următorul citat, ce aparține lui Jorge Luis Borges. Eu m-am imaginat paradisul sub forma unei biblioteci. Unele persoane și-au imaginat paradisul sub forma unei grădini, iar altele sub forma unui palat. Ioana, ne poți da câteva informații despre CDI? Da, eu pot spune că un copil sau un adult nu se poate dezvolta într-o societate fără să citească măcar o carte. Denis, poți să ne spui și tu ceva? Da, de la anumite personaje putem culege informații pe care le folosim în viață. Ana, de câte ori mergi la bibliotecă pe săptămână? Nu pot să spun că merg de foarte multe ori, mă vin de câte ori este necesar. Adelin, ce fel de cărți îți plac? Îmi plac foarte mult basmele, povestirile și legendele. Ioana, ce fel de informații putem găsi într-o bibliotecă? Într-o bibliotecă putem găsi informații despre fizică, chimie, geografie, biologie, română, matematică și multe altele. Ana, care este cartea ta preferată? Cartea mea preferată este Pinocchio. Denis, dacă tot am început cu întrebările, cartea ta preferată care este? Cartea mea preferată este Amintiri din copilărie. Dar a ta, Ioana? A mea este Moby Dick. Iar a ta, Adelin? A mea este Tabăra. Și de ce vă plac aceste cărți? Mie îmi Ioana. place Moby Dick pentru că este o carte de aventură. Dar ție, Denis? Mie îmi place Amintiri din copilărie deoarece Nică face foarte multe năzbătiri. Ana, a ta de ce îți place? Mie îmi place Pinocchio deoarece el ne învață să nu mințim. Dar a ta? Mie îmi place foarte mult Tabăra, deoarece te învață să muncești. Din păcate, emisiunea de astăzi nu mai poate continua. Concluzia este că, fără o bibliotecă, o societate nu se poate dezvolta. Încheiem cu speranța că ați înțeles rolul bibliotecii noastre într-o societate.